Pentru a se dezvolta, plantele au nevoie în primul rând de azot, fosfor și potasiu. Aceste macroelemente trebuie să se găsească în cantități însemnate în sol. Pe lângă acestea, plantele au nevoie și de alte elemente precum calciu, magneziu, mangan, fier, zinc, cupru, sulf, clor, bor și molibden. În acest videoclip vă prezint câteva îngrășăminte naturale folosite în toate fazele de dezvoltare ale plantelor. Compostul este un îngrășământ natural universal folosit pentru fertilizarea plantelor și îmbogățirea solului. Acesta se obține prin descompunerea resturilor de legume și fructe, resturi vegetale din grădină și alte deșeuri organice. Se poate folosi după un an de descompunere în diverse forme. Adăugat în amestecul de substrat pentru producerea răsadurilor, incorporat în sol pentru a-l îmbunătăți, adăugat în stratul înălțat, adăugat în jurul plantelor în toate fazele de dezvoltare și folosit ca îngrășământ lichid sub formă de apă de compost, ceai sau macerat de compost. Cojile de ceapă reprezintă un excelent îngrășământ și insecticid. Ele conțin setul complet din tabelul periodic: calciu, potasiu, fosfor, fier, zinc, cupru, iod, bor, magneziu, mangan și multe altele. Substanțele pe care le conțin distrug microorganismele patogene. Se folosește sub formă de decoct diluat cu apă, aplicat la rădăcină sau foliar. Se fierb timp de 15 minute 2 căni de 250 de ml, bine presate cu coji de ceapă, într-un litru de apă. Se acoperă și se lasă o zi, apoi se strecoară și se diluează un litru de copt la 9 litri de apă. Urzica este o sursă foarte valoroasă de materie primă pentru agricultura ecologică. Ea conține o cantitate foarte mare de azot, fosfor, potasiu, calciu, siliciu, magneziu și fier. Are proprietăți insecticide, fungicide și acaricide. La prepararea maceratului de urzică se folosește 1 kg de urzici la 9 litri de apă. Se umple cu urzici o găleată cu volumul de 10 litri, apoi se toarnă apă. Se amestecă și se acoperă cu un capac. Se lasă la macerat timp de 2 săptămâni, se amestecă odată la 2 zile. Diluția pentru fertilizarea foliară, adică stropirea plantelor cu pompa sau pulverizatorul pentru plante. 100 de ml macerat la 2 litri de apă. Diluția pentru fertilizarea radiculară, adică irigarea la rădăcină, 1 litru macerat la 10 litri de apă. În lipsa urzicii se poate folosi lucerna, păpădia sau iarba cosită sub formă de ceai sau macerat, care sunt și ele bogate în azot și alte elemente. Gunoiul de pasăre este un excelent îngrășământ natural bogat în azot, fosfor și potasiu, elemente necesare creșterii plantelor. Acesta poate fi incorporat în sol, toamna sau primăvara de vreme. Nu se folosește gunoiul proaspăt de pasăre, deoarece ar putea să ardă plantele. Pentru obținerea maceratului se folosește 1 kg de gunoi de pasăre uscat la 10 litri de apă. Eu am folosit o găleată de gunoi de pasăre care cântărește 3 kg și 3 găleți de apă. Se acoperă și se lasă la macerat timp de 3-4 săptămâni. Se amestecă odată la 3-4 zile. Se folosește 1 litru de macerat la 9 litri de apă. Se administrează câte o cană de 250 de ml plantelor în fază de răsad până în momentul înfloririi. Apoi se trece la fertilizarea bogată în fosfor și potasiu, mai puțin în azot. Nu se fertilizează cu gunoi de pasăre cu o lună înainte de consumul fructelor și în timp de secetă. Gunoiul de pasăre este de 4 ori mai valoros decât gunoiul de grajd. Zațul de cafea.
Din fază de resat și pe tot parcursul dezvoltării plantelor până la recoltă, se poate presăra azați de cafea în jurul plantelor ca sursă de azot, fosfor și potasiu. Acestea reprezintă un îngrășământ natural care atrage râmele, ele fiind foarte benefice în sol și totodată ține la distanță dăunătorii. Carența de fosfor, care se prezintă sub forma frunzelor mov, o putem rezolva cu zațul de cafea, în lipsa laptelui, a cenușei sau a cojilor de ouă, care reprezintă o sursă naturală de fosfor. Cojile de ouă. Soluția de calciu-fosfor obținută din cojile de ouă și oțet este cea mai bună metodă de extragere a elementelor nutritive ușor accesibile pentru plante. Se folosește o parte de coji de ouă și 5 părți de oțet. Este ideal să se folosească un recipient mare de sticlă. În lipsa acestuia, putem folosi însă și un simplu borcan, având grijă să punem un vas mare sub el pentru că are loc o reacție vulcanică. După ce reacția se potolește, punem capacul, dar nu-l strângem și lăsăm borcanul undeva la umbră timp de minim o săptămână. Putem folosi soluția atât pentru fertilizare foliară, cât și pentru fertilizare radiculară. Pentru fertilizarea foliară se folosește o lingură de 10 ml la 1 litru de apă. Pentru fertilizarea radiculară se folosește 100 de ml, adică 10 linguri, la 1 litru de apă. Această soluție este foarte bună pentru prevenirea carenței de fosfor sau calciu. O altă formă de a administra soluția de calciu-fosfor este decoctul din coși de ouă. Se folosește o cană de 200 de ml cu coși de ouă pisate în 2 litri de apă și se fierbe timp de 30 de minute. Se acoperă și se lasă până a doua zi. Cojile de ouă rămase se adaugă în jurul plantelor, ele constituind și o barieră protectoare contra dăunătorilor. Se diluează 1 litru de coct din coși de ouă la 5 litri de apă. Soluția se administrează plantelor în funcție de stadiul de dezvoltare. 1 litru soluție la o plantă matură. Apa în care au fiert ouăle o putem folosi la plante ca îngrășământ. Tot pentru combaterea carenței de calciu se poate folosi laptele ca și îngrășământ natural pentru plante. Se diluează 1 litru de lapte cu 5 litri de apă și se fertilizează radicular sau se stropesc plantele. În acest caz se diluează 1 litru de lapte cu 9 sau 10 litri de apă. Această soluție este un îngrășământ și totodată un fungicid natural. Drojdia de bere reprezintă un grup de ciuperci unicelulare care secretă foarte multe substanțe nutritive. Aceste microorganisme procesează elementele organice și alocă macroelemente importante pentru dezvoltarea plantelor. Conține proteine și calciu, potasiu, fosfor, magneziu, zinc, fier, cupru și multe altele. După 3-4 zile se fertilizează cu cenușă sau alte îngrășăminte pe bază de potasiu, deoarece drojdiile consumă mult potasiu, sărăcind astfel planta de acest element. Cenușa de lemne este un îngrășământ foarte prețios pentru plante. Ea conține 74 de elemente precum calciu, potasiu, fosfor, magneziu, fier, zinc, sulf, mangan, cupru, bor și multe altele. Poate fi incorporată în sol primăvara de vreme sau poate fi folosită pe toată perioada vegetației sub formă de apă de cenușă. Se adaugă o cană de cenușă la 10 litri de apă, se amestecă, se poate administra imediat sau se lasă de la câteva minute până la 4-5 ore și se administrează plantelor direct la rădăcină. Cenușa poate fi presărată fin cu ajutorul unei site peste plante pentru a fertiliza și a combate dăunătorii, precum ploșnița, păianjenii sau afidele. De asemenea, se poate pune câte o lingură de cenușă la fiecare plantă în parte, după irigare sau în timpul irigării.
Dacă vi s-a părut interesant, distribuiți și prietenilor voștri să afle și ei. Cel mai simplu mod de a ne susține munca este să dați un like videoclipului dacă v-a plăcut, să dați un click pe butonul de abonare și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări de fiecare dată când încărcăm un videoclip. Acest lucru înseamnă foarte mult pentru noi. Vă mulțumim pentru sprijin!